Știți povestea celui mai puternic om care a trăit vreodată? Un om care a ucis un leu cu mâinile goale, a ars câmpurile dușmanilor săi folosind 300 de vulpi și a smuls din temelii porțile unui întreg oraș. Numele lui era Samson, dar căderea lui nu a fost provocată de o armată, ci de șoaptele unei femei și de o foarfecă. Aceasta este una dintre cele mai dramatice și umane povești din Biblie. Într-o vreme de mare restriște pentru poporul Israel, aflat sub stăpânirea filistenilor, Dumnezeu a ales să intervină într-un mod neașteptat. Nu a ales o familie de preoți sau un înțelept renumit. A ales o femeie stearpă, căreia un înger i-a vestit: vei avea un fiu. El va fi dedicat lui Dumnezeu încă din pântecele mamei sale. Nu va bea vin, nu va mânca nimic necurat și părul lui nu va fi tăiat niciodată, căci prin el va începe eliberarea lui Israel de sub mâna filistenilor. Așa s-a născut Samson, nu doar un copil, ci o promisiune vie, o armă a lui Dumnezeu. Dar puterea primită nu era un motiv de mândrie, ci un legământ de ascultare. Samson a crescut, iar puterea sa a devenit legendară. Într-o zi, un leu fioros i-a ieșit în cale, iar el, mânat de Duhul Domnului, l-a sfâșiat ca pe un ied, cu mâinile goale. Mai târziu, a găsit un stup de albine în carcasa leului și a mâncat mierea, dar nu a spus nimănui. De ce? Poate pentru că nici el nu înțelegea pe deplin sursa acestei forțe extraordinare. Era un dar de la Dumnezeu, iar un astfel de dar cere sfințenie și responsabilitate. Samson avea puterea unui titan, dar inima sa era adesea vulnerabilă și nechibzuită. La un ospăț a provocat 30 de filisteni cu o ghicitoare. Ce este mai dulce decât mierea? Și ce este mai puternic decât un leu? Când aceștia nu au putut dezlega misterul, au constrâns-o pe soția sa să afle răspunsul. Trădat de cea în care se încrezuse, Samson a fost copleșit de furie. A fost primul moment în care mândria și pasiunile sale au început să-i umbrească destinul. A cedat, a pierdut pariul și, odată cu el, o parte din integritatea sa. Apoi a apărut Delila. Numele ei a rămas în istorie ca sinonim cu trădarea. Frumoasă, inteligentă și incredibil de periculoasă. Conducătorii filistenilor au văzut în ea unealta perfectă. I-au promis: descoperă secretul puterii lui și îți vom da 1100 de șicli de argint. O avere colosală pentru acele vremuri. O sumă care a pus un preț pe inima unui om și pe loialitatea unei femei. De 3 ori, Delila l-a întrebat pe Samson care este secretul forței sale. De fiecare dată, el i-a dat un răspuns fals. Dacă mă legi cu 7 corzi de arc proaspete, voi deveni slab. Filistenii au pândit, dar Samson a rupt corzile ca pe niște ațe. Delila a insistat, jucând cartea iubirii rănite. M-ai mințit, nu mă iubești cu adevărat. A doua oară el a spus: dacă mă legi cu funii noi, puterea mea va dispărea. Din nou, a rupt legăturile fără niciun efort. A treia oară, la fel. Dar Delila nu a renunțat. Presiunea ei a devenit constantă, o tortură psihologică zilnică. Îi șoptea la ureche: cum poți să spui că mă iubești dacă inima ta nu este cu mine și nu-mi împărtășești secretul tău? În cele din urmă, epuizat de insistențele ei, Samson a cedat. Zidurile rezistenței sale s-au prăbușit. I-a mărturisit totul. Părul meu nu a fost tăiat niciodată pentru că sunt nazireu, închinat lui Dumnezeu din naștere. Dacă părul meu ar fi tăiat, puterea mea m-ar părăsi și aș deveni un om obișnuit. În acea noapte, în timp ce Samson dormea cu capul în poala ei, Delila a chemat un om să-i taie cele 7 șuvițe de păr. Nu a fost un gest de ură, ci unul de trădare rece, calculată. Ea nu l-a vândut pentru că îl ura, ci pentru că prețul oferit a fost mai mare decât dragostea pe care o pretindea. Când Samson s-a trezit, a simțit că ceva era schimbat. Filistenii năvăliseră peste el. A strigat: voi scăpa de ei ca și până acum. Dar când a încercat să se lupte, a constatat cu groază că puterea îl părăsise, pentru că Domnul se depărtase de el. Secretul nu stătea în păr, ci în legământul pe care părul îl simboliza. Odată legământul rupt,
darul a fost retras. Filistenii l-au prins, i-au scos ochii și l-au dus în Gaza. Acolo, cel mai puternic om din lume a fost legat cu lanțuri de bronz și pus să învârtă o râșniță în închisoare, o muncă destinată animalelor și sclavilor. În întuneric și umilință, Samson a avut timp să reflecteze. A plâns, nu atât pentru ochii pierduți sau pentru forța dispărută, ci pentru că a înțeles, în sfârșit, puterea nu fusese niciodată a lui. Fusese un dar de la Dumnezeu, un dar pe care el îl tratase cu superficialitate și îl risipise. Anii au trecut. În captivitate, părul lui Samson a început să crească din nou. Într-o zi, filistenii au organizat o mare sărbătoare în templul zeului lor, Dagon, pentru a celebra capturarea dușmanului lor de temut. L-au adus pe Samson cel orb în mijlocul lor ca să-i distreze, să-l umilească. Mii de oameni, inclusiv toți conducătorii lor, erau adunați pe acoperiș și în templu, batjocorindu-l. Priviți-l pe cel care ne distrugea ogoarele, zeul nostru ni l-a dat în mâini. În acel moment de maximă decădere, Samson a rostit o rugăciune. L-a rugat pe băiatul care îl conducea: lasă-mă să ating stâlpii care susțin templul. Apoi, cu mâinile pe cei doi stâlpi centrali, a strigat către cer: Doamne Dumnezeule, te rog, adu-ți aminte de mine. Dă-mi putere, te rog, numai de data aceasta, ca să mă răzbun pe filistini pentru cei doi ochi ai mei. Și Dumnezeu l-a ascultat, nu pentru că Samson merita, nu pentru că era perfect, ci pentru că în ultima sa clipă a strigat după ajutor cu o inimă zdrobită și smerită și a recunoscut totala dependență de Dumnezeu. Cu o ultimă explozie de forță divină, Samson a împins stâlpii cu toată puterea. Templul s-a prăbușit, îngropând sub dărâmături toți oamenii prezenți, inclusiv pe el însuși. Biblia spune că la moartea sa a ucis mai mulți dușmani decât ucisese în toată viața lui. Samson a murit, dar nu ca un erou invincibil, ci ca un om căzut care a găsit răscumpărarea în ultimul moment. A învățat, prea târziu poate, că adevărata putere nu stă în mușchi, în păr sau în fapte mărețe. Adevărata putere stă în ascultare, în umilință și în a recunoaște că avem nevoie de Dumnezeu, mai ales atunci când simțim că am pierdut totul. Povestea lui Samson este o oglindă. Poate și tu ai primit un dar, o chemare, o putere de la Dumnezeu. Și poate la un moment dat ai spus: eu pot singur. Poate te-ai lăsat condus de o pasiune, de mândrie, de o relație toxică și ai simțit că ai pierdut totul. Dar povestea lui Samson ne arată că nu este niciodată prea târziu. Părul tău, simbolul legământului tău, poate crește din nou. Dumnezeu nu te-a părăsit. El așteaptă strigătul tău sincer: Doamne, adu-ți aminte de mine. Dacă te simți trădat, învins și fără putere, nu dispera. Strigă către El. Adevărata forță nu se găsește în noi înșine, ci în inima care îl caută pe El. Dumnezeu poate reconstrui orice templu prăbușit din viața ta. Samson nu a fost un erou perfect, a fost un om care a greșit enorm, dar care a fost iertat în ultima clipă. Și aceasta este o speranță pentru noi toți. Vă mulțumesc că ați urmărit această poveste alături de mine. Dacă v-a atins inima, nu uitați să dați un like, să vă abonați la canal și să activați clopoțelul pentru a nu rata viitoarele noastre explorări. Pe data viitoare,